Bună ziua! Ne aflăm la Universitatea Constantin Brâncuș, unde am asistat la conferința profesorului de ecologie, domnul Gămăneș, care ne-a oferit informații despre natură și legătura omului cu aceasta. Am aflat informații și despre efectele secundare care apar asupra omului, plantelor și animalelor, provocate de încălzirea globală și atitudinea omului față de ea. Spuneam că există o serie de aspecte care vizează elementele de criză, plecând de la criza energetică, criza alimentară care se află la orizont ca urmare a crizei apei și, nu în ultimul rând, cea mai importantă, criza ecologică, care afectează în mod deosebit societatea umană și care, într-adevăr, este posibil ca, dacă nu suntem atenți, să scăpăm această planetă din mâini. Câteva aspecte legate de acest proces, care reprezintă, dacă vreți, procesul acestui secol. Schimbări climatice, încălzire globală. Cauzele care determină aceste procese. Fără îndoială, s-a acreditat ideea și a fost susținută în literatura de specialitate în ultima perioadă. Cauzele care atestă încălzirea globală sunt determinate de activitatea umană, activitatea antropică, desfășurată mai ales în ultima perioadă. Creșterea cantității de dioxid de carbon de la 275 până la 395 părți pe milion, aceasta reprezintă împreună cu celelalte gaze de seră, deci dioxid de carbon, dioxid de sulf, pulberi, dioxid de azot, alte particule, reprezintă o cantitate imensă de emisii care sunt adunate, dacă vreți, în acest prim strat al atmosferei de la suprafața Terei, care poartă numele de troposferă și care, ca urmare a acestor acumulări, vor conduce în continuare la încălzirea climei. Avem un proces de încălzire în ultima 100 de ani cu 0,7 grade Celsius. Dacă nu se vor lua măsurile necesare, fără îndoială că vom avea o creștere chiar de la 1 până la 4,5 grade, ceea ce va avea efecte nebănuite în ceea ce privește evoluția planetei. Pământul, Terra, această planetă albastră, suportul existențial al vieții. Cunoașteți foarte bine, este a treia planetă ca distanță, este a cincea ca mărime în cadrul sistemului solar. Vorbim despre planeta albastră, având în vedere că aproape 2/3, 80 și ceva la sută, este reprezentată de oceanul planetar, restul de 29,2 reprezintă uscat. Atunci vorbim de Terra. Sigur, de-a lungul vremii, planeta a fost supusă diferitelor modificări și biologice și geologice, care sunt contemporane și cu noi, totul este în mișcare. Ne despart doar câteva săptămâni, dacă vreți, de o altă sărbătoare ecologică. Este 22 mai, ziua biodiversității. Biodiversitatea, această variabilitate a organismelor vii, de la cele microscopice și până la ceea ce reprezintă omul, ultima verigă trofică în acest lanț alimentar. România este parte a acestor convenții internaționale și, fără îndoială, vorbind de acest proces de poluare transfrontalieră, categoric că trebuie adoptată o legislație care să se înscrie în normele europene și internaționale. Poluarea este un proces transfrontalier. Ați văzut ce înseamnă accidentul de la Cernobâl, care n-a ținut cont de granițe și a produs cele mai mari efecte cu cazuri grave de îmbolnăvire în rândul populației, cazuri de cancer. Sigur, indiferent de
și am întreprinde și este nevoie de un management integrat din acest punct de vedere, dar cred că trebuie făcută și o modificare în ceea ce privește atitudinea omului față de natură. Procesul de educație. Omul se formează ca om prin educație. Școala este antecamera vieții. Fără educație nu putem, într-adevăr, să pășim înainte, deși observați că ne confruntăm cu foarte multe aspecte de involuție acestui proces. Ne putem lăuda. România și chiar Gorj dispun de un patrimoniu natural extraordinar, de o variabilitate, o biodiversitate extraordinară, în comparație chiar cu țările din Europa și nu numai. În primul rând, bună ziua tuturor! Eu sunt obișnuit să vorbesc tare, dar o să vorbesc la microfon. Sper să nu se accidenteze cineva din spate de acolo, că am înțeles că unii s-au plictisit. Vreau să vă spun că sunt onorat și emoționat să fiu astăzi în fața dumneavoastră. Emoționat datorită faptului că, deși sunt militar de carieră, absolvent de liceu militar și școală militară de ofițeri activi, sunt și absolvent al primei promoții al Universității Constantin Brâncuș, specializare automatică și informatică industrială. Ulterior, în evoluția carierei mele militare, am absolvit și cursuri postuniversitare la Academia Tehnică București și în 2007 am intrat în posesia titlului de doctor inginer în inginerie civilă, teza mea de doctorat fiind intitulată Contribuții privind comportarea structurilor de rezistență la dezastre naturale sau provocate. Sunt onorat pentru că sunteți instituția, după părerea mea, numărul 1, ceea ce înseamnă învățământ postuniversitar în județul Gorj, și în același timp sunt onorat pentru că sunteți viitorul nostru de mâine, schimbul nostru al celor care astăzi suntem în fața dumneavoastră în poziția de dascăl. Eu o să fiu foarte explicit în ceea ce privește locul și rolul instituției pe care o reprezint, Inspectoratul Județean pentru Situații de Urgență, urmând ca ulterior să, prin materialele prezentate care au caracter mai mult video, să încerc să trag un semnal de alarmă și să vă stârnesc interesul în a înțelege faptul că planeta pe care trăim este o planetă activă și ea trebuie privită în dualitatea faptului că ne asigură cele necesare vieții, dar în același timp este o planetă activă, ale cărei mecanisme și reacții nu pot fi controlate în totalitate. Subunități de intervenție în cadrul inspectoratului sunt la Târgu Jiu, la Novaci, la Bumbei Jiu, la Motru, la Tizmana, la Turceni și la Hurezac. Pe teritoriul județului Gorj există 3 mari unități fizico-geografice care coboară în trepte de la nord la sud astfel. Munții Carpați, reprezentați prin versații sudici ai munților Godeanu, Vâlcan și Parân, subcarpații Getici, partea dintre Motru și Oltesc, cunoscută și sub numele de subcarpații Gorjului, principalele ramuri economice cu zonele respective sunt exploatarea cărbunelui în cadrul exploatărilor Rovinar, Motru, Jilț, Seciuri, extracția petrolului și gazelor naturale în perimetrele Hurezan, Țicleni, Licuriș, Bustuchini, Logrești, Stejar, Căpren, Stoina, Crușeț, Vâlten, Vladimir, Bărbătești, Turburea, producerea energiei electrice în termocentralele Turceni, Rovinar, Motru, în hidrocentrale pe râurile Jiu, Olteț, Motru, Cerna, Tizmana, Bistrița, Gilor, industria materialelor de construcții, ciment, var, cărămizi, blocuri ceramice, cărămizi refractare prefabricate din beton la Bârsești, Cărbunești, Bulteni, lemn la Târgu Jiu, Novaci, Baia de Fier, Bumbei Jiu, Tizmana, Padeș,
fabricarea articolelor tehnice din cauciuc la Artego Târgu Jiu, construcții de mașini utilaj miner la Târgu Jiu, Rovinar, Motru, Jilț, producerea de sticlă de menaj încă mai este la Târgu Jiu, dar în ateliere particulare, industria alimentară, panificație, băuturi, zootehnie Târgu Jiu, Brănești, textile Târgu Jiu, Motru. Mulțumesc domnului profesor Gămănești pentru invitație și sper că ați rămas ceva util pentru activitatea dumneavoastră ulterioară. Important în viață, ceea ce faci, să-l faci cu responsabilitate și să nu uitați că dacă Terra oferă viață, dacă nu e respectat în ansamblu, mai devreme sau mai târziu, s-ar putea ca să se manifeste altfel decât ne-am dorit. Trebuie să înțelegem că este planeta noastră pe care trăim și pe care trebuie să o protejăm, ca la rândul nostru să primim ceea ce avem nevoie pentru viață. Vă mulțumesc și vă doresc numai bine. Vă mulțumesc dumneavoastră, sincer vă mulțumesc pentru că ați fost astăzi cu noi. Domnul Gămăneci, ce ne puteți spune despre cauzele încălzirii globale și cum poate fi diminuat acest fenomen? Da, dacă secolele 19-20 a fost secolele când s-a concretizat ideea de ecologie și de protecția mediului înconjurător, secolul 21 va fi secolul care va trebui să răspundă la o serie întreagă de întrebări referitoare la aceste procese cu care ne confruntăm în această perioadă, încălzirea globală, schimbările climatice. Există mai multe cauze care determină aceste procese, sunt cauze naturale, întregul univers fiind într-o permanentă mișcare, planetele interacționează între ele, dar există și cauze care sunt determinate de activitatea antropică, activitatea umană, intensificarea proceselor economice, creșterea nivelului de gaze, de emisii cu efect de seră, dioxidul de carbon, dioxidul de azot, dioxidul de sol, metanul, vaporii de apă, ozonul, alte emisii care ajung în troposferă și care determină acest efect de seră cu o finalizare, încălzirea globală. Măsuri, diminuarea acestor concentrații, există o serie de întruniri, așa numite întruniri ale Pământului, începând din 1972, conferința de la Stockholm, 1992, conferința de la Rio de Janeiro, Johannesburg 2002. Așteptăm în a doua jumătate a anului 2015 conferința de la Paris, unde sperăm să se încheie nu numai acorduri politice, ci niște acorduri care să fie concretizate în niște parametri care să conducă la măsuri la nivelul fiecărui stat. Bine, vă mulțumesc! Plăcere și altă dată.